Tipurile și caracteristicile tastaturilor. Indiferent dacă scrieți o literă sau calculați date numerice, tastatura este principala modalitate de a introduce informații în computer. Ea poate fi utilizată la controlarea computerului prin învățarea câtorva comenzi simple pentru a lucra mai eficient. Cele mai folosite tastaturi pe plan mondial sunt cele de tip QWERTY. Un alt tip de tastaturi este tipul QWERTZ. Denumirile vin de la primele 6 taste de pe rândul al treilea. Tipul QWERTY se folosește mai ales în țările anglofone, iar celelalte folosesc tipul QWERTZ. Tastaturile pot fi împărțite în mai multe tipuri, ca tastatura flexibilă, standard, specială, multimedia, cu LED, cu laser, ergonomică, numerică, virtuală. Tastatura flexibilă. Tastatura flexibilă este considerată ca fiind una virtuală indestructibilă, rezistă la apă și poate fi ușor curățată. Tastaturile cu laser. Tastaturile cu proiecție proiectează o imagine a tastelor, de obicei cu tehnologia laser, pe o suprafață plană. Apoi, dispozitivul folosește o cameră sau un senzor infraroșu pentru a urmări mișcarea degetelor și va contoriza o tastă ca fiind apăsată atunci când vede că degetul atinge imaginea proiectată. Tastaturile cu LED. Tastaturile pot fi iluminate dinspre interior, acestea fiind folosite în special ca echipamente pentru uz mobil. Iluminarea facilitează utilizarea tastaturii în medii întunecate. Tastatura standard este reprezentată de tipul de tastatură normală, comună. Tastatura numerică. Tastaturile numerice conțin doar cifre, simboluri matematice pentru adunare, scădere, înmulțire și împărțire, un punct decimal și mai multe taste funcționale sau de control. De exemplu, tasta de navigare, tasta de ștergere. Tastatura ergonomică. Tastaturile ergonomice încurajează utilizatorul să adopte o poziție ergonomică prin care să reduce la minimum expunerea la poziții incomode și stres respectiv. Tastatura virtuală. Utilizând tastatura virtuală sau pe ecran, puteți să introduceți textul direct în alfabetul pentru limba locală, într-un mod simplu și consecvent, indiferent de locația în care vă aflați sau de computerul pe care îl utilizați. Tastatura specială. Au fost introduse tastaturi speciale pentru laptopuri, PDA-uri, telefoane mobile, pentru utilizatori care au un spațiu de lucru limitat. Dimensiunea unei tastaturi standard este directată din punct de vedere practic de mărimea tastelor care trebuie apăsate de degete. Tastatura multimedia. Tastaturile cu taste suplimentare, cum ar fi tastaturile multimedia, au taste speciale pentru acces la muzică, web și alte programe utilizate în mod frecvent.